I drive a Volkswagen. Bine v-am găsit în paradisul BMW-urilor, pentru că aici suntem la Beamer Invasion în Orlando. Nu este în LA, sunt două, este unul în LA, Chapter, California, și unul aici în Florida, unde ne-a prins un pic vremea proastă, dar se întâmplă, este ceva pe care noi nu putem influența și deci savurăm timpul așa cum e genial, vă spun sincer, e genial, vibe-ul e șmecher, oamenii sunt foarte, foarte nice, adică niciodată nu o să găsești aici pe cineva care îți vorbește urât sau are un mindset negativ, toți sunt foarte bine dispuși, cu toate că vremea e proastă. Și să vă arăt ce am văzut aici foarte șmecher, ceva care la noi nu prea vezi așa des. Nu e modificată, e stock, dar arată senzațional și din cauza asta o să vă arăt acum. Avem un XM, culoarea verde. Nu mă întrebați cum se numește culoarea pentru că habar nu am, dar nu arată rău deloc. Place. Îmi place. Îmi place, dar nu mi l-aș cumpăra. Nu știu de ce, nu e genul meu. E un pic prea pătrățos și mare, dar nu înseamnă că nu-mi place. Dar nu mi l-aș cumpăra. În rest, multe BMW-uri. Avem foarte multe BMW-uri. Un E93, M3, violet foarte, foarte fain, E60, M5, 2 M4, M3, un M3 și un M4, i8. Bun, încă două M-uri, de plin de M-uri. Oriunde te uiți e plin de M-uri și majoritatea foarte modificate. Deci, modificate mă refer nu numai ca jante, exterior, carbon, etc. la motor. Oamenii pot să-și modifice mașinile cum vor pentru că nu există RAR, nu există ITP, nu există restricții. Probabil există o inspecție tehnică, vă rog frumos să mă corectați dacă este așa sau nu, nu știu. Pentru că știu că oamenii aici nu au RAR, nu au TÜV, nu au chestii de genul care te opresc să-ți modifici mașina cum vrei tu. Cum a făcut acest domn aici. White body, jante cu buză, concave, colantul arată genial, după gust, dacă îți place, dacă nu, nu, mie place, arată top. Avem și poliția, care în general nu face nimic, sunt foarte, foarte, foarte cool. În poliție ce poți să vorbești? May I? Thank you guys for the safety, thank you so much. Of course, thank you. Bun, deci așa e poliția aici, sunt foarte cool. Dacă te ții, adică dacă nu faci prostii și nu încalci legea, nu o să ai niciodată probleme cu ei. Îmi place că este în 4, are culoare genială și buza top. Îmi place folia, chiar by the way, am primit și o folie pentru al meu, pentru geam, pentru parbriz, pentru că how you guys doing? Have you seen my Beamer? I saw it. Just 1 second. Deci a venit femeia cu gel, da? Întâlnesc. Enjoy! You do. See you around. See you. Aici avem niște băieți care vând carboane. Hey bro, what's up bro? All good? Yeah, bro. Are you cold? Okay, yeah. Sorry? You good? Yeah man, I love it. Oh, you're not cold? No. Are you? What do you drive? I drive a Volkswagen. What, Golf? Golf. There's nothing good over there. Don't say that you're gonna insult Alina. Why, she like golfs? She has one. Can you show us your car? Sure. What do you drive? I drive a G80. G80 competition. Yes, sir. Okay, tell us, what did you do? Did you modify it? I did. I put a front splitter. Okay. I What have- front splitter is it? This is from Maxton Design. But why is it glass black and not carbon fiber? You don't like carbon fiber? I do like carbon fiber, Yeah? but
That's my next step. That's gonna be, I'm gonna switch over. Okay, so the next one will be carbon the fiber, next right? one will be carbon fiber, which is Okay. what we have back here. We have a carbon fiber diffuser from Unit 17. I love it. I love it. Super Looks nice. amazing, I just yeah. gotta get the side strips, which are coming up too as well. And then obviously, just to top it off, the best wheels on the planet. Z Performance wheels. The best. ZP71. Nice. Beautiful. 21s all around, 10 in the front, 11 inches in the back. The best. See that, bro? So what See else? that, bro? What else? What else? What did you else? do? Orange Is it stock? Did you move to something like on the engine? Engine-wise? Did you I haven't tune it? touched the engine. Nope, So it's no engine. stock, right? Stock. Brooklyn Gray. Brooklyn gray, Brooklyn metallic gray. Yep. Beautiful. Yes, Love thank it. you. Ok. Thank you so much, bro. Thank you. Appreciate it. Ce-mi place foarte mult este acest M6 și acest ce arată genial. Ce-aș face eu? Aș lăsa-o un pic pe față. Pentru că nu-mi place fitment. Dacă te uiți acolo și uite de acolo, trebuie să fie perfect și nu e. Dar sunt câteva mașini aici care sunt aproape perfecte. What's up, bro? What's up, buddy? How you doing? Oh, good, man. You? Good. I'm alive. Enjoying the show here? Yeah, a little wet, but we're good. Yeah, I know. We can't change the weather, but we can change the vibe. That's right. Our home is your memories that remember seeing this day. Our home is your memories that remember seeing this day. Cât amel cu are omul sub capotă, ești nebun. I still gotta get used to that power too. Aș vrea să știu cum se aude minunea asta. Cred că îi dă un startup pe care îl rugăm. Guys, who's the owner of this beauty? Yeah, me. You. Sir. You wanna start it up? Huh? You wanna start it up? Sure. Let's hear the beauty. It's amazing. Wow, bro. Thank you. Sick. How many horses do you run? Like Right now, we haven't give us some dynoed it. data. Right now, we haven't dynoed it. It's built motor. But we're pushing about 40 psi, so it should be around 850 on the low end, 950 high end. Did you drag it? Yes. Nice. Yes. I haven't taken it yet, but I will. Cool. Thank you so much. Enjoy. Yes, sir. Thank you. Copilul nostru se cheamă Bethany. Să Bethany. o facă să fie Bethany. Bethany Zaharia, e melodic tare, dar tot sună bine. Nu vrei să o cheme Bethany Kendall. Zaharia? Bethany Kendall Zaharia. Se potrivește foarte bine. Se duce România la școală și o striga astea pe la școală pe acolo. Beții. Kendall. Kendall. Bethany. Petunia. Chiar sunt curioasă că eu am auzit câteva nume din astea care nu se prenumele cu numele de familie și mi se pare că, nu știu, trebuie să iei puțin și în considerare numele de familie, adică pe mine mă cheamă Rugină. Eu am auzit foarte multe combinații de nume din astea, de nume de familie care nu prea se pupă cu prenumele și mi se pare că ca părinte chiar trebuie să, nu știu, să sune cât de cât decent. Să sune decent combinația asta de nume, adică nu știu, pe mine o cheamă Rugină numele de familie. N-aș putea să-i pun numele copilului ceva așa fantasmagoric, nu știu, să o cheme Mercedes. E-Class. Am auzit, am știu pe cineva care cheamă E-Class. Garofița. Nu, da, dar nu știu, gândește-te de exemplu la Stephanie Rugină. Știi, nu poți să-i pui asemenea nume. Ștefania și
fată care, nu știu, Kelly Rugină. Cum sună? Zic că nu cam perete. Mai era una, mamă, cum o chema pe aia? Dar nu spune actrițe porno, te rog. Nu. Taylor Rugină. Cum ar Tocmai ce am suna aflat că asta? Taylor Swift este o femeie. Da, tu care nu știi cine e Taylor Nu știam cine e Taylor Swift. Bine, acum 2 ani nu știi nici cine e Messi, deci suntem bine pe celebrități. Poți să pui pip la nume, știi? Roberto. Roberto! Bă, hai să facem chestia cu cele mai românești lucruri pe care le poți face într-o țară unde oamenii nu înțeleg. Sau să le explicăm ce e aia, că you are water gun. You are water gun next to me, my friend. Ești pistol cu apă. Do you know who my father is? Dar știi ce trebuie să facem? Haideți, nu facem noi, lăsăm pe ei să ne comenteze în comentarii cu lucruri, vorbe românești traduse cuvânt cu cuvânt în engleză, de exemplu ca asta. Die my mother if I like. Die my mother if I lie, sau chestii din astea. Deci, în comentarii să vedem cine e mai creativ dintre voi. Chiar sunt curios. Asta și ce lucruri fac românii pe care nu le-ar înțelege americanii. De exemplu, eu am încercat să explic Selenei când era ușa deschisă, că mă trage curentul și era de... Ce? Și am încercat să le explicăm că în română poți să înjuri morții Da. rudelor. Nu, în română poți să înjuri orice ține de mamă, din Nu le-am păcate. spus de răniți. De răniți. Nu, am încercat să le explic ce înseamnă grijanie. Deci nu. Trebuie să explicăm asta cu răniții neapărat. Ce lucruri românești mai facem noi așa, de foarte... Cel mai bun comentariu primește un tricou. Da, cu mare. Chiar ar Mare trebui să ne plăcere. lăsați din tot felul de sugestii în comentarii cu lucruri pe care să le facem aici așa fără niciun sens și să le facem cu prieteni și le filmăm. Da, dați-ne idei pentru filmări stupide. Prieteni. N-a avut-o pe o să dea. Mașina e blacked out, iubitule, și mie mi-ar fi frică dacă ar fi nici asta pe lângă mine. Și ascultă Mariana Grande Balcan Remix dacă suntem albanezi. Că te întreabă un american, so what music do you listen to? Well, my friend, it's complicated. You know Ariana Grande? Yes, make it Balkan. Nu știu dacă el dorește chiar să se dea cu noi. Nu știu ce dorește, dar Nici eu. eu doresc să dai cu el. Păi da, el nu dorește să se dea cu mine. De unde știu? Tir în față. Da, noi suntem 3. El e singur. Da, și avem și un tir în față, adică nu Că puteam i-a chiar să... ezitat, i-a dat, a început Da, să-i da, dea da. el și și-a dat mult. Da. A fost mărșăvia asta. Da, pentru că n-am știut că o să se dea. Cum ar fi să fie polițist? Cum ar fi să se dea cu mine și la un moment dat să aprindă girofarele? Ce mi-a dat? Cum mai saturați? Ce-mi place. Ba da, pleacă, uite. Hai cu mâna. Pleacă. Pleacă. Da, pleacă. Door-to-door selling. N-au apucat să prindă, din păcate, pe cameră faptul că Bogdan ne-a ajutat să scriem pe telefon Instagram mare și Silviu l-a scos pe geam. Prietenii noștri noi au văzut și după aia au scris și ei Instagram și l-au scos pe geam ca să facem schimb. A fost foarte cute. Acum următorul pas este: auzi, băiat, nu vrei și tu niște jante?
Genți? Dorești genți? Genți. Genți. Ce genți recomand?